Am devenit îngrijitoare peste noapte. Numai ce sosiserăm acasă, iar Andrew a spus că nu se simte prea bine. Când medicul ne-a spus că a făcut accident vascular cerebral, am știut imediat că ni se schimbaseră viețile amândurora. Noi provocări. Loc de muncă nou, în plus față de cel vechi. Și mai multe griji. Cum vom face față? Cum voi gestiona situația? Nu mi se părea corect. Eram epuizată și furioasă pe tot, chiar și pe el. Dar mă simțeam extrem de vinovată pentru sentimentele mele. Nu știam încotro să mă îndrept. Însă, după un start dificil, am învățat multe lucruri care ne-au ajutat să o scoatem la capăt. Este în regulă să nu fii în regulă. Sentimentele de furie, vină, anxietate și depresie sunt normale. Nu sunt o persoană rea pentru că am aceste sentimente. Am ajuns să accept că totul este parte dintr-un întreg proces. Este bine să ceri ajutorul. Există mult ajutor în jur. Discuțiile cu persoanele care înțeleg cu adevărat m-au ajutat să fac față cu bine mult mai ușor. Este disponibil și ajutorul practic. Am aflat că pot beneficia de așa numita evaluare a îngrijitorului și pot fi eligibilă pentru un beneficiu de tipul unei alocații pentru îngrijitor. Sprijinul suplimentar mi-a oferit pauza de care aveam nevoie pentru a avea grijă de Andrew. Au trecut câteva luni și acum începem să ne punem pe picioare. Nu este întotdeauna ușor, dar acum știu încotro să mă îndrept pentru ajutor dacă am nevoie. Știu că nu sunt singură.